Lasă-l pe el să dea primul. Nu, Andrei. Dă primul că e invitat. Dă-l primul. Nu, Ionuț. Da, bă, cât poți de nu cuvinte? Bă, fără să fii cu mâna de limbă. Bă, Andrei, ascultă-mă. Nu, el dă primul, să vadă că nu-i vrăjeală. El dă primul. Și noi filmăm să vadă. Dacă nu știe. Dacă nu dă primul, nu pierde. Nu contează, dă-i tu primul. Hai să vedem care renunță. Stai cu cap. Fără mâini, mă. Cât poți să tare cu asta? Hai mă, dă-i. Aici, în cap. Facem, hai. Nu. Nu așa. Dă-i tare cât Dă-i mă poți. tare la renunțat. Ridici capul în sus și dai, nu așa. Arată-i, Andrei, arată-i tu o dată. Stai blă, stai. Aaaa, nu așa, bă. Nu tare. Ăsta dă cu limba, nu așa. Hai. Tu-ți ca să-l dau la măta. Nu dai că-i bun în pula mea. Băi! Nu, dă și... Ce-ai mă? Băi, dar nu mai ții din asta, așa lungă. Trebuie să dai tare. Mai tare. Domnul avocat. Bă, mă spargi, altfel de gândi. Nu te-i pula, să-i tare o fărge să nu-i joc cu Andrei, că nu e asta la fărge. Da, joacă mă cu Andrei, mă. Nu vine să-i tare o fărge, să nu nu strești tu. Hai. Nu stau acolo. Unde? Să-i tare o fărge, N-am să stau. Hai, părinte, joci cu mine, să mă vezi pe mine. Dă-te câte un bota. Dacă veciul am vrut să spună să te fac. Hai. Dă cu gura, hai. Ha? Dă cu gura, hai. Hai. Bă, la mine mă să vă șoc, de curiozitate. Hai. Mam! Ce fac tu, mă? Fă-mă, fă, mă! Ridică sus gâtul. Gata, hai. Bă, mă doare în pula mea. Hai, din pula mea, hai. Oh! Agă. Eu nu te fiind o zi, îmi pun în gură. Hai. Gata, ce să fac? Când stai acum? Eu vreau. Hai. El ai dat, nu? Hai, tare, ce dai. Dai ți-am scațul ăsta. Hai să fiu Andrei cu... Nu mai place când doare așa de tare. Eu nu... Are mașinarul tare, hai. Vreți experiență? Hai să bam! Mere cu mâna, cu gura. Hai să bam, Mișel! Nu-ți cară, bă. Arde-mă, tare! Renunță ăsta, nu. Aia îmi doare în pula mea. Asta capul a plecat. E de băni să fac pula. Bă! Mamă, vin. Fă-l bă, Andrei, băi! Băi! Hai să fiu Andrei cu... Bă, băiatule, bă, ce-ai mă mâncat-o-și viața ta? Ce mă omoară ăștia cu linguri. De noi lasă să termin jocul de calul mea. A, nu pot să mai filmez, mă doare bun. Bă! Bă, să termin jocul, termin. Arde, băi! Atunci, bă. Oh, băi! Băi, ia mă că... Băi, nu mai joc, îmi bag pula. Băi! Băi! Arde-l-os. Băi!
Nu mai face frate capul. O, stai, nu mai stai. Ce ai? Ar mai fugi, că mă duc dinți în pula mea. Hai să fiu al dracu! Hai să bă pula! Cu mâna nu. Dă-mă cu Paulic. Dă-mă cu Paulic! Hai mă! Gata, bă, că nu mai pot. Bă, gata, nu-mi pahar nimic, gata! Dă gata, hai să-mi faci, gata. Gata, hai,